Următorul nostru invitat, Juti Mirachea din muzică și Arihari din solistul cu anul 2007. Tora cântă tu Parea Samos, Tisamintă tu 2007. Următorul invitat și-a descoperit pasiunea pentru muzică și vocația de solist în anul 2007 la 23 de ani. Acum cântă cu formația Samos și au următoarea componență. Sunt mai noi și acolo se prezentă. Solistul vocal Mihai Merca, chitară și armonie Mihai Papacu și clape și armonică Costin Jamalinga. Să-i ascultăm! Yerebahăm! Ciupili cu nasturii